Neața, vai cât îți de răgușit. Oi, mi-au ieșit ochii, frate. Da, e nașpa să fi răcit. Sper să mă înțelegeți că am o voce de zici că nu mai am în curând. Dar asta nu mă împiedică să nu vorbim acum de... Stai să deschidem așa. Avem aici ceva mai special, adică doar pentru băieții care sunt interesați de camere video și de chestii de genul ăsta. Stai să pun capacul la carambitul ăsta, că nu-i de joacă cu el. Așa. Puțin, în cutia de astăzi avem puține chestii. Nu e nicio problemă. După cum am spus, este un clip pentru cei care se ocupă cu videografie și așa mai departe. Astăzi o să vorbim despre un cage de la băieții de la Rigland. Asta este cage-ul, bine, este invers, este practic așa. Așa. Deci, pentru mulți, probabil că chestia asta nu va spune nimic, însă pentru cei care va spune, din nou, este un cage pentru GH5 de la băieții de la Rigland, după cum se vede aici. O am de mai bine de vreo lună, cei care îmi urmăresc canalul și îmi urmăresc clipurile au văzut-o deja prin o grămadă de videouri, însă nu am apucat să-i fac, adică nu am putut, dintr-un motiv anume, să-i fac review până acum. Nu va fi un mare review pentru că nu prea am despre ce să vorbesc atât de mult. Vreau doar să vorbesc un pic despre funcționalitate, cu ce te ajută și dacă are vreo parte negativă sau nu. Aici vine prinsă camera, iar aici se prinde, după cum vedeți, este și mount mare și mount mic și se prinde pe trepied, la ce îți folosește și de ce ai avea nevoie de ea. Pe cameră toată lumea știe că există doar un hot shoe mount. Mai sunt adaptoare, mai sunt alte chestii, însă asta se folosește în momentul în care vrei să-ți construiești un rig pentru filmat, ceea ce implică mai multe chestii, mai multe accesorii. Eu știu, dacă de exemplu vrei să-ți montezi un friction arm și nu ai unde pe cameră, oricum nu ai unde. Așa că îl montezi aici pe asta și acum pe friction armul ăsta puteți să vă montați, eu știu ce nebunie aveți voi chef. De exemplu, o lampă care vine băgată aici sau eu știu ce, bine să-l strâng să nu spargă, sau eu știu ce altceva. Vă puteți monta, dacă aveți chef, pe partea asta la altă un GoPro sau eu știu ce alte nebunii mai aveți voi, un microfon în partea asta sau oriunde altundeva unde vrei. Chestii pe care nu le poți face doar pe o cameră, pentru că și dacă ai avea, să zici că pui un adaptor deasupra și pui mai multe pe el, greutatea e prea mare, va trage de hot shoe-ul ăla de la cameră, cine știe ce prostii mai face, mai se rupe sau chestii de genul ăla. De aceea se folosește un cage de ăsta. Dacă nu ai de gând să montezi mai multe chestii pe cameră, nu prea ai nevoie de ea, însă în mare parte cam este nevoie, pentru că ai un microfon, după cum v-am arătat, mai montezi, eu știu ce lumină, ce monitor mai montezi și așa mai departe. Monitor nu am să montez, că v-aș arăta. Dacă ai nevoie să-ți extinzi puțin rigul cu care filmezi, e nevoie de una de asta. Există și mânere de cumpărat de aici, după ce ai montat tot, îl iei frumos și o ții de aici să nu ții așa. După cum am zis, deja o am de mai mult de o lună, bine de o lună și nu am avut nici măcar o singură problemă cu ea. Adică nu prea ai ce probleme să ai. Singura problemă care ar putea să apară la o chestie de genul ăsta este în momentul în care bagi camera, să nu ai acces la butoane, la baterie, la carduri, la funcțiile camerei în mare parte, însă o să vă arăt imediat. Cage-ul ăsta nu blochează niciuna dintre funcțiile alea, ba chiar mai mult ai acces la toate, pentru că nu intră atât de mult înăuntru camera cât intră în altele. O să vedeți imediat. Deci după cum se vede, este acces și la HDMI și la toate alea, la micro USB, la microfoane, peste tot în partea asta la altă. În partea asta la altă vedeți că avem acces la carduri foarte frumos. Ai acces și la remote dacă ai nevoie, iar în partea de sus, după cum vedem, cage-ul nu blochează niciun buton, nimic. Ai acces la tot, inclusiv butonul de shutter și ce mai este pe aici, dial-ul și rec-ul și toate alea, după cum ați văzut. Părți negative asupra ei nu am găsit, altul în afară de faptul că mountul, după cum am spus, este separat, este diferit de toate. Nu pot să-l montez nici pe Gorilla Pod-ul meu, nu pot nici pe trepiedele de la Manfrotto, nu pot nici pe celălalt trepied pe care l-am, deci este nici pe Steady. Bine, Steady-ul are alt mount, dar nu ai ce face, asta este singurul dezavantaj pe care l-am găsit eu până acum. Însă în momentul în care îți faci un rig de genul, nu o să stai să tot scoți pe camere în continuu, să le schimbi și așa mai departe. Ai făcut-o și o schimbi obiectivul sau eu știu alte chestii, schimbi doar chestiile de care este neapărat nevoie să fie schimbate. Însă camera va rămâne în mare parte înăuntru în ea.
Eu de când o am băgat-o aici și dacă o scot direct de pe Manfrotto, de pe trepied și îmi rămâne cu tot cu cage. Doar dacă merg undeva în oraș și îmi trebuie camera pentru vlogging sau așa mai departe, pentru că în momentul când faci vlogging nu-ți permiți să mai pui încă, cât are asta, oare vreo 200 de grame, habar nu am. Cu cât e mai ușor rigul de vlogging, cu atât mai bine. Cei care fac vlog știți deja. Deci eu încă nu știu, sper să fie ok audio când o să ajung la calculator să le editez. Sunt curios, sper să fie ok, că dacă nu, problemă. Dacă nu, asta este, vă chinuiți să mă înțelegeți. Pun subtitrare. Toată chestia asta vine montată pe trepied. Așa. Bun, și cam asta ar fi tot ce aș putea să spun despre un cage, pentru că, da, sunt limitat de funcționalitatea care o are, care este una singură. Ajută la construirea rigului. Îți oferă abilitatea să montezi mai multe chestii pe cameră. Și bineînțeles să nu uităm că ai nevoie de cage ca să montezi un follow focus și așa mai departe. Sunt o grămadă de facilități pe care ți le oferă, dar doar în momentul în care ai nevoie de ea. Pentru cine este interesat, linkul beților de la Rigland este în descrierea acestui clip. Puteți să intrați acolo și să vedeți, să vă luați sau eu știu ce vreți voi să faceți, să vedeți, să faceți un browsing. Pentru mine este de foarte mare ajutor, de asta l-am și cumpărat. Mai montez tableta pe post de monitor, pentru că momentan nu am monitor, mai montez eu știu ce GoPro, mai montez eu știu ce microfonul și așa mai departe, deci pe mine mă ajută. Încă o dată vreau să menționez, pentru că nu vreau să creez confuzie, este doar pentru GH5, altă cameră nu se potrivește, GH5S-ul, bineînțeles, și dacă nu mă înșel, cred că și GH4, dar nu știu sigur. Bun, deci cam atât a fost, eu simt că am spus tot ce era de spus despre ea. Vă mulțumesc că v-ați uitat la clip, știți bine ce aveți de făcut dacă v-a plăcut, dacă nu, faceți ce vreți voi. Eu v-am pupat și ne vedem în următorul clip.